Ești în Festivalul Național de Teatru cu piesa O intervenție, da, de la Teatrul Act. De la Teatrul Act, al lui Mike Bartlett. Piesa a avut premiera în decembrie 2016 la Teatrul Act și a fost pusă în scenă de Radu Iacoban. De fapt, pentru acest rol, tu ai primit și rolul pentru cea mai bună actriță în rol principal la Galele Uniter. În afară de faptul că eu am descoperit piesa, dar e un efort al echipei noastre și al unui partener minunat, Lucian Iftime, al unui regizor și actor și dramaturg cu care lucrez de ani de zile, Radu Iacoban, și găzduiți de Teatrul Act. E o piesă despre prietenie, despre iubire. De ce ai vrut neapărat să fie pusă în scenă? Ce ți s-a părut că trebuie să vadă publicul român? În general îmi place absolut orice iese din tiparul de ingenua, femeia fatală, eroul, contraeroul, etc., etc. Și mi s-a părut foarte relevant pentru societatea noastră actuală și pentru mine ca artist să pot să încerc să transmit mesajul respectiv. În momentul în care piesa a fost pusă în scenă și în momentul în care am descoperit personajele, am văzut și noi că sunt mult mai multe valențe decât intuisem anterior. Crezi că poate teatrul schimba lumea? Cred că teatrul funcționează de mii de ani, de sute și mii de ani, ca o oglindă a societății absolut minunată. Și dacă o schimb în cele mai subtile feluri. De fapt, e o voce a revoluției, a frustrării, a iubirii, a bucuriei de viață și toți cei care au propovăduit la un moment sau altul sfârșitul, odată cu apariția cinemaului, etc., etc., au pierdut pariul. Întotdeauna va fi nevoie de teatru, cum va fi nevoie și de muzică live. Și actorul va avea o misiune civică? Are o misiune civică? Trebuie să se implice? Cred că actorul e un om până la urmă și fiecare om are setul lui de convingeri și de valori. Și în condițiile în care nu face rău nimănui și în condițiile în care e foarte informat în demers, da. Și dacă asta își dorește să facă. Eu știu că e o controversă destul de mare acum, apropo de actorul pasiv versus actorul activ, care intră în comunități și încearcă să schimbe ceva. Și eu nu cred că există nicio regulă până la capăt și nu cred că există o definiție a executării perfecte a acestei meserii. E foarte fluid și foarte volatil totuși. Câtă vreme atinge pe cineva emoțional, mă gândesc că îmi pariu câștigat. Tu votezi? Eu votez, da. Întotdeauna? Eu votez întotdeauna, eu mă implic, eu citesc, dar am devenit mai puțin vocal în ultima vreme. În primul rând, dintr-un soi de modestie, pentru că îmi dau seama că oricât de mult aș încerca să asimilez informații despre tot, nu am timp să fac asta și să mai trăiesc și o viață și să mai fac și o meserie și să mă mai informez și asupra lucrurilor care mă interesează pe mine. Și doi, cred că e o lipsă de coeziune în ce credem noi, fiecare dintre noi. Și atunci, dacă nu vii împreună cu un grup și cu o voce puternică, mai degrabă aștepți până se formează grupul. Dar crezi că teatrul are loc la televizor? Cred că da. Cred că ajută foarte mult ca teatrul să fie adus în fața publicului și așa. Pentru că dacă sunt oameni care sunt fie prea comozi să se deplaseze până la teatru, dar de ce să judecăm? Sau pur și simplu incapabili sau fără timpul necesar de a se deplasa la teatru, ei nu trebuie să uite că există și această formă de exprimare și că în cadrul acestei forme de exprimare vin niște voci noi puternice. Filmat nu va avea niciodată energia pe care o are în sală și adrenalina pe care o are în sală, dar Rămâne o mărturie a timpului și e bine să existe în conștiința oamenilor. E bine să nu uite nimeni că sălile sunt în continuare pline și că e o formă de exprimare valabilă și puternică. De ce ar trebui să vină lumea la festival? Pentru că e o selecție de spectacole extraordinară și în fiecare an sunt spectacole minunate. Unele dintre ele venite din țară, unde nu avem toți ocazia să ne ducem să vedem, sigur. Da, exact, toată ziua. Eu regret de foarte multe ori că nu ajung la Craiova sau la Cluj să văd lucruri care m-ar interesa teribil și cumva acum ne sunt aduse acasă, adică e... Te duci la spectacole? Da, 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 sper că voi reuși. Unde se termină un rol și unde începe celălalt? Ele există în noi și le scoatem de fiecare dată în fața unui public. Cât despre filme, peste tot sunt
momente bune și momente mai puțin bune, în sensul că teatrul e finit, dar totuși ai perioada de timp, pe când în film, în momentul în care l-ai terminat, rămâi cu niște nostalgii oribile și ți se face foarte dor și ți aduce aminte de fiecare minut al fiecarei zile.